A fost odată un măgăruș și într-o frumoasă și neuitată primăvară, Dumnezeu, omul Iisus Hristos, călare pe acest măgăruș, a intrat în Ierusalim, în uralele oamenilor ce îl întâmpinau cu flori, ramuri de finic și își așterneau hainele în fața măgărușului. Ce tare sunt! A exclamat măgărușul. Pentru mine ovaționează acest oameni, ce tare! Ajuns acasă, îi povestește mamei sale entuziasmat: mamă, azi am intrat în Ierusalim cu Iisus Hristos călare pe mine și toată lumea era bucuroasă. Striga, arunca cu flori și așterneau haine înaintea mea să pășesc peste ele. Îți dai seama ce grozav sunt, ce mult mă iubește lumea, mamă! Mama, cu un calm de invidiat și fără a fi impresionată, spuse: dragul mamei, ești sigur de acest lucru? Ia mai du-te odată, dar singur. E, și măgărușul nostru s-a dus și s-a întors foarte amărât la mama sa, spunând cu oftat: mamă, scumpă mamă, ai avut dreptate. Nici nu m-au lăsat să intru în cetate, m-au alungat, au râs de mine și m-au lovit cu pietre, spuse măgărușul printre suspine. Mama îi spuse cu același calm și dragoste de zi cu zi: vezi, puiul meu, fără Dumnezeu, fără Dumnezeu, nu ești decât un simplu măgar.